Și bine m-am găsit la un episod. Astăzi vom juca Brawl Stars, cel mai enervant joc de pe pământ. Nu așa e Luffy? Da, așa e. Adevărat. Haideți să începem. Wow. Și cu wasabi power. Mamă, prea OP. Da, să coste caze 5500 de credite. Wow. E că 6 brawl pe plusuri. Da. Îi am un care lui Și 999 de gemuri. Wow. E chiar o ofertă foarte bună. Nu e de parcă Da. cum e prea scumpă și strânge 1000 de gemuri pentru o viață întreagă. Da, cam așa e. Cred că trebuie să te joci 50 de zile să iei 50 de Brawl Pass-uri. Bă, bune. Bine, nu chiar, da. 2 măcar. Sau cred că mai mult. Da, chiar. Oh, bravo. Vai, fugi. Am reușit să-i dau contra. Păi, Ems aici. Mamă. Când era Brawl Pass cu Ems. Mamă, dacă dă un hit cu Liliaș, dă-i. Mamă, e prea OP. 8. Vai. 8, 9. De ce nu pot să am și eu Star Power-ul pe Inferno, pe Surge? Vai. Ganader. Bă, dau 2 sushi-uri. Get sushi. Bă! Da, 39 de gemuri. Ma, câte gemuri ai? 41. Vai, după rămâi cu 2. Dacă strângi pentru ceva, nu dai. Dacă nu strângi, poți să dai. Nu strâng. Atunci poți să dai. Ia, să spiti pe Surge. Super picant! Wow! Pe el primul. El primo! Te rog. Super picant, iarăși! Pe Wow! Surge. Pe O să Surge. dai Inferno. Surge. Super picant pe Hank. Mamă, dar e OP, e OP. Da, E chiar ca mutație. Da, chiar e OP. Bune. Îți dai seama mutația asta la Haze. Bro, și pe Kinji s-a băgat ăsta Hypercharge, dar nu pot să-l folosesc pentru că îl am tier max fix și nu vreau să mai pierd trofeele pe el. Eu după ce îmi fac toți brawlerii max tier, eu o să încep să pușez prestige-uri. O să fiu ca Hyra eu, să fac 200k. Bă, iarăși a ajuns, era în locul 1 global. Da, bă, pe bune. 200k. Sau nu mai e? Bă, nu mai e. Nu mai. Nu, că s-a resetat acum, s-a resetat. Da, bă, și a scăzut o grămadă. După ce a făcut el. Dai seama săracul Hyra. Săracul. Cred că a făcut niște cred că sezonul ăsta și sezonul următor nu mai pușează. Sau pușează sezonul următor. Că sezonul ăsta sigur nu pușează Hyra. Bă, dacă cred că a făcut niște crize. Mamă, bă. Mamă, criză Taur. Da, bă. L-a sunat pe Hyra ex-ul lui, adică girlfriend-ul lui. Și i-a dat decline, bro. Fix după ce a făcut 200k. O, ce stigma e Hyra. Bro, ia uite, Da. Acum. Bro. Eu cred că dacă eram în locul lui, făceam niște crize. Bă, pe bun. Bă, eu mă lăsam de Brawl Stars. Nu știu cum e la 3 sezoane sau 2, parcă, la rând. Era unul
locul 1 global și după aia s-a resistat. Și nu mai e. Da, bă. Oh. Spike dădea după mine, mă. Vreau să-l omor. Hai că pot dacă e. Dacă îmi dă croul ăla ceva... Mă. Bă, știi ceva? Eu vreau să stau pe pace, așa că hai că... Nu, faci. Nu, la poliția, nu. What? Nu. Bro, what am that hit? Măcar 0 trofee. Adevărat. Bro. No, la poliția. Ia, nu. From italiano. Bă, eu nici nu știu cum se zice Italia în italiano. Wow. Știu Spania în spaniolă. Spaniol. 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 Spania. Spania. Bro, Spania. Stai cu Edgar. I'm from Spania. Vai. Ce moale, Odegaard. Bă, Barça a bătut Realul în finala de Cupa de Rey. 3-2. Da, 3-2. am câștigat cupa. Bravo, bă. Yeah! Bă! Mamă, ce bine e că Hank n-are mutație. Mamă, că era prea OP atunci. Da, bă. Dacă avea mutație, eram de mult morți. Eram de o secundă. Mă omora pe mine primul și al doilea pe tine. Pe bune. Mamă, nu te du la soare, că e pe rău de tot. E foarte pe mutația pe search, că îți dă direct stage 4. Mon, de ăla. Bine, nu chiar. Nu e la fel ca mutația, dar e aproape la fel. Da. Sau Mutația era foarte OP. Era ca și cum mai avea în 2021 stage 4 pe search, știi? te simțeai ca și cum ai stage 50. Că undeva pe aici un Dynamite care are gadget. Sau a plecat. A plecat. Cred că da. A Nu mai plecat. găsesc pe aici. Ia să ne uităm. Ioi. Vai, ăștia. Hai pe bază, că totuși. De ce nu? Nu, la poliția. Mamă, bă, dacă îi mai dădeam un hit. Bro, măcar am 500 de cred. Oh, respect, dotare cu 500 de credite. Oh, Respect. respect. Bro, de ce token dublere? Bă. Bro, sper că o răs jocul ăsta. Bă, nu vrei să... Bro, nu vrei să ne jucăm pe Brawl Ball. Caza Estelar? Stai, că nu Adică pe Bounty. Da, bă, hideout. Că e mișto harta. Da, bă. E foarte bună pentru Surge. Surge. Dai seama? Și aici mulți o să-și iau crouri. Și eu sunt Mortis, știi? Mortis. Bringere! Și o Surge care e Uite, bă, ți-am zis. Mulți o să-și iau crouri. Vreau să l-am... versus Mortis Bringer. Tu deși is good. This match is good, bro. Mamă, bă, de ce m-am băgat? Mamă, cred că nu ne mai jucăm noi prea curând Bounty. Niciodată. Bro, what? Mamă, l-am lăsat un HP pe Mandela. Mandela. Bro, eu mă joc de pe telefon acum. Bro, Nu prea se aude bine microfonul, pentru că nu am microfon. Și în al doilea rând, nu se aude bine vocea mea. Deci, Da, bă, nu se aude bine.
Dar la tine se aude bine că e pe Hai, media. E microfon și Oh. media. Adică se aude și ce... La tine se aude Păi, expert de Sigma, bine. tot. Bro, deci dacă am murit eu, nu mă mai joc jocul ăsta. Bro. Ce? Bă, ce? Bă, tu ce faceți tu? Bro! Bro. Ok, Da. cred că nu ne mai jucăm. Chiar că ne jucăm pe Brawl Ball. Da, sau... Knockout. Da, vreau să Knockout, knockout. Wow, da. A, ba, e 3 Asta de 3 Brawl Ball e votări. foarte bună. Da. Asta e. Deci cum Brawl Ball. Bă, e pe knockout. Ce? E pe knockout. Mamă, nu mi-a mers. Bro, pe asta am fost eu la Brawl TV și am și câștigat meciul ăsta. Cu Kenji. Wow. Nu, cu Sergi a fost, cu Sergi. De când îl pușeam, când aveam 700 de trofee cu el. Wow. Am fost și la Brawl TV, care e cel mai rar lucru. Pentru mine! Hai, Colt. Bravo, Colt. Bine. Bravo, Colt. Bă, eu l-am omorât pe Todix. Adică cel mai șmecher om. Uite, bă, tot. Bro! Și acum am omorât el pe mine. Și acum... Ronaldo, sufoitic. Bro, nu venea să îi zic ceva în engleză, dar... Acum Asta e. nu mai zic că... După aia mi-l dă jos. Nu. What? Dar nu aș... Cel mai mare plan avem. Cred că urăsc. Eu mă las de jocul ăsta. But yes. Este, mă. Bine, mă. Mă. Mamă. Mă. Bă! Bro, de ce n-a luat mingea? A dat cu 30 de tic. Bro, cum a dat cu 3? Bă. De amuzase. Mamă, bă, dar numai nu putea să apele cel mai easy gol. Da, cred că mai bine ne ducem pe knockout. Încercăm toate modurile. Până Da. când câștigăm. Hm? Mm-mm. Mm-mm.
Mamă, borcanul de raf 6XL. Vezi că e chestia sus. Acolo. Știu. Dar el nu știe unde sunt. El chiar nu. Mamă, bă! Na. Ha. Bro, pot să spameze cât vor. Pe bune. Aici stau. Oh. Bă. Mamă. Ce super bun, Mandy. Mandy, why do you do? What? N-am dat auto-aim. Tăzbis? Mamă, 1v3. Bro, 1v3, sprout. Nu, bro. Dar cred că cam atât a fost cu... No. Da.